Bună ziua, dragii mei! Astăzi vom face unboxing la un nou gadget pe care îl voi folosi pentru canal. Este vorba despre Osmo Mobile Tray. Este pachetul combo care conține gimbal în sine, power cable, un case putem să-l transportăm, încă o punguță drăguță pentru storage și neapărat trepiedul, care nu va fi foarte folositor împreună cu această cordeluță pentru a putea să-l ținem în siguranță. Ar trebui să ne oferă o filmare video de calitate. Este fabricat în 2019 a 10-a, deci foarte, foarte recent. Haideți să vedem împreună ce conține. Carcasa este foarte frumoasă, calitativă. Scrie Osmo cauciucat pe ea. Deci un compartiment să putem să băgăm diverse accesorii. Și acum, piesa de rezistență. Gimbalul, îmi place că este foarte compact, foarte ușor de transportat. Ok, primul motoraș, al doilea și al treilea de aici. Este foarte ușor. Pare destul de mare desfăcut. Probabil nu o să știe ce să facă, că nu i-am pus telefonul. Haideți să vedem și cum se comportă cu telefonul. Ar trebui să încercăm să le echilibrăm cât mai bine. Deci acum nu este... tot prea mult. Mai bine. Cu cât avem o echilibrare foarte bună la început, va consuma cât mai puțin baterie. Foarte tare. Pusăm de 2 ori, se face pe mod landscape. Și avem joystick-ul care ne permite să controlăm filmarea și aparatul. Și are și aici un zoom. Să încercăm o dată cu conectarea să vedem cum putem să-l folosim. Pornim înregistrarea de aici. Mutăm automat pe landscape. Asta mi se pare foarte tare. Și apăsăm de 3 ori și intră în mod standby. Ok, îl oprim pentru moment. Foarte compact. Să scoatem telefonul. Bun. Și avem carcasa, avem gimbalul și să vedem ce mai avem pe aici. Carticele. Neinteresant. Ok, și ghidul, să știm exact cum să-l folosim. Au și aplicație. Practic, aplicația face toată șmecheria. Ok,
Cred că ne descurcăm și fără. Un cablu, alimentare USB Type-C. Încă niște bureței, probabil pentru aceste zone. Vedem ce ne vor spune. Trepiedul. Da. Foarte interesant. Piciorușe de cauciuc. Și oferă și un mai bun suport când filmăm. Oferă o super stabilitate așa. Ideal pentru vlogging, când vă filmați. Timelapse-uri. Chiar foarte ok. Îmi place. Ups. Nu. Așa. Bun. Altceva. Foarte interesant pachetul. Ok, acesta este strapul cu DJI. Foarte interesant că putem să băgăm mâna și să blocăm. Știm sigur că nu-l pierdem așa. Calitativ șnurul, plasticul și aici. Acesta este cauciucat. Permite un grip bun. Aici nu e plastic, dar oricum un plastic nu lucios. Și aici. Avem săculețul cu logo Osmo cauciucat, de asemenea. Da, deci cam aceasta conține pachetul. Bun. Haideți să mutăm din nou telefonul. Perfect. Acum intrăm în aplicația de la DJI. Mă rog, ar trebui să ne facem un cont aici. Să ne înregistrăm. Să dau skip acum să văd dacă merge și fără. Deja a găsit Osmo. Trebuie să aveți Bluetooth-ul activat la telefon. Observați că în momentul în care întorc, și cam așa arată aplicația. Multitudine de funcționalități. Are gesture control. Foarte util, mai ales când vrem să ne filmăm de la distanță. Știu că era cu mâna. Foarte, foarte mișto pentru cei care filmează un conținut și vor să-l urmărească. Ar trebui să testez pe o persoană. Are funcție de tracking și practic își urmărește subiectul, indiferent cum mișcă aparatul. E genială chestia asta. Atât a fost pentru videoul acesta. Urmează să mai facem încă unul în care o să facem un review efectiv cu ce știe să facă DJI Osmo și de ce consider că pe partea de stabilizare este foarte bun. Dacă nu sunteți abonat la canalul meu,
vă rog să vă abonați, să apăsați like la video dacă v-a plăcut, dacă aveți întrebări, sugestii, puteți să scrieți în secțiunea de coment și să ne auzim cu bine în videoul următor.